Care crezi că sunt cele mai mari probleme ale tinerilor de astăzi? Spune-mi una. Cele mai mari probleme? Tot unul. Sau Mulțumesc! școala, eu știu, fiecare are problemele lui. Lipsa financiară, în primul rând. Cea mai importantă? Certurile cu părinții. Locurile de muncă. Viciile personale. Iar la nivel global sunt multe probleme. Începând cu studiile, lipsa unei perspective de viitor aici. Banii. Probabil lipsa locurilor de muncă și faptul că în facultăți lipsesc examenele de admitere efective. Cred că asta ar fi una din marile probleme, că toată lumea face facultate și termină și nu are un loc de muncă stabil. Sau nu lucrează în domeniu, asta este o mare problemă a tinerilor, adică termini, nu știu, litere și ești taximetrist sau diverse, altceva nu știu, cred că asta e marea problemă, lipsa locurilor de muncă și faptul că toată lumea are studii superioare. Stau prea mult pe internet și nu ies pe afară, cred că asta este problema. Pubertatea, nu știu. Că stau prea mult pe internet? Cei care nu se organizează exact așa cum trebuie, nu știu cum să pună lucrurile în valoare, nu știu să se descurce prea așa cum trebuie. Problema tinerilor din ziua de azi consider că este lipsa credinței în Dumnezeu. Ne-am pierdut valorile, tinerii nu mai merg la biserică, ce ne învață Dumnezeu ne învață numai de bine, cele 10 porunci, să ascultăm de părinți. Tinerii, evident, în ziua de azi nu mai ascultă de părinți. Și putem să ne dăm seama că de la toate problemele astea pornesc problemele care le au tinerii din ziua de azi. În România nu-mi permit să fac facultate, dar totuși sunt la facultate, sunt student și asta datorită unei mame iubitoare care lucrează în afară și reușim să dăm mai departe. O altă problemă, termin facultatea, deci lucrurile se leagă oarecum, nu reușesc cu specializarea pe care o să o am să îmi construiesc o casă, poate doar să supraviețuiesc. Și atunci voi fi nevoit, eu știu, poate să plec în afară. Și apoi, mama plecată, eu plecat, despărțirea asta e dureroasă. Problema tinerilor din ziua de astăzi o consider personal lipsa de expectativă. Ne mulțumim cu puțin, ne trezim dimineața, mergem la școală, la servici, vrem să ne facem prietena, soția, soțul fericiți, să avem un job bun, poate să avem o carieră extraordinară, să avem prietenii cei mai buni pe care ne-am dorit, să avem situația materială pe care ne-o dorim și lucrurile acestea sunt puține. Nu îndeplinesc cerințele noastre și asta se definește prin faptul că nu suntem fericiți. Bun găsit, domnilor și domnilor, odată cu venirea toamnei în casele dumneavoastră la emisiunea Orizontul Cunoașterii. Sunt încântat să vă revăd, să ne reîntâlnim la această emisiune. Pentru astăzi avem un subiect ce l-am urmărit toată vara. Cum? Întâlnindu-mă cu tinerii romașcani. Mulți dintre ei cu care m-am întâlnit, unii dintre ei ați văzut înainte în reportajul pe care tocmai a fost difuzat, își manifestă nevoile lor în ceea ce privește viața de zi cu zi. Frica de viitor este o dramă a tinerilor noștri. Însă ce vă pot spune eu decât să-mi întrebi, distinși invitați, lucruri privitoare la nevoile tinerilor. Astăzi o emisiune despre problemele tinerilor noștri. Pentru aceasta am chemat alături de mine și implicit alături de dumneavoastră pe domnul Viorel Dascălu, formator în educație în domeniul tinerilor, are o vastă experiență de mai bine de 6-7 ani, luptă pentru aceasta, el este prezent azi cu noi la emisiune. Bine ați venit! Bine v-am găsit! Mulțumesc pentru invitație! Alături de dumnealui, alături de mine, omul care aduce cartea, și anume Biblia, el ne va spune, domnul pastor Eugen Profir, bine ați venit! Bine v-am regăsit. El ne va spune punctul de vedere al Evangheliei, al Sfintelor Scripturi, în acest domeniu destul de sensibil al tinerilor. Tineri peste 16, 17 ani, 18, care își caută un viitor.
pe fața lor, noi trebuie astăzi să vedem speranță, trebuie să vedem curaj, optimism, însă realitatea pare să arate o altă imagine. Domnilor, despre acest subiect vrem să vorbim astăzi. Haideți să vedem dacă ar fi să definim un element de început, o problemă de început majoră. Cam care ar fi aceasta a tinerilor noștri, domnule Dascălu? Unde ne-am putea opri puțin când vorbim de probleme? Cred că prima și cea mai importantă problemă o reprezintă relația. Deși tinerii sunt foarte implicați în evenimente, în ocazii în care sunt împreună tineri cu tineri, tineri cu cei dintr-o altă generație, totuși, din nefericire, foarte mulți tineri nu au relațiile cele mai frumoase în familie, nu au relațiile cele mai frumoase în școală, în liceu, în facultate și nici în societate. Deci prima problemă ar reprezenta domeniul acesta social, familial, relațional, ca să zic, ca un întreg. Foarte mulți tineri pornesc în viață cu traume față de alții. Unii riscă abandon familiar, abandon școlar, aproape că nu se mai regăsesc în adolescență. Dacă ar fi să vă opriți asupra unui caz, care traumă de relație ar impacta cel mai intens tineri de azi? Aș putea spune că lipsa de comunicare între generații, fie că e vorba de părinți, fie că e vorba de educatori, fie că e vorba de formatori, reprezintă o problemă. Și aici aș putea să dau un exemplu foarte concret, foarte des adus în mass media, înaintea opiniei publice, și anume distanța dintre părinți și copii. Odată din punct de vedere fizic, părinții care pleacă, și foarte pe scurt pot să spun o situație în care vorbeam cu o tânără care era în clasa a 12-a și la ocazie de întâlnire cu tinerii a început să plângă. Și m-a șocat chestia asta. Să fii la o întâlnire cu tinerii în care te simți bine, în care ai un anturaj care îți place și să începi să plângi. Și după ce s-a terminat întâlnirea, nu mi-am permis să o deranjez atunci, am întrebat-o: de ce plângi? Și a zis: îmi pare foarte rău că părinții mei sunt plecați în străinătate pentru ca să câștige bani. I-aș vrea lângă mine. Nu mă interesează banii, nu mă mai interesează nimic, i-aș vrea lângă mine. Deci, distanța fizică și apoi distanța emoțională. Sunt foarte mulți părinți care stau fizic în aceeași locuință cu copiii lor, cu tinerii, cu adolescenții, dar nu reușesc să comunice. Există bariere, fie că e vorba de mult vorbitul internet, televizorul, tableta, telefonul, și atunci începe să se creeze o distanță care, dacă ajunge să fie prăpăstioasă, foarte greu se mai poate face ceva. Deja apar dramele. E, într-adevăr, acest domeniu social-familiar atrage și pentru că e un subiect în care probabil vă regăsiți și dumneavoastră. Aștept mesajele dumneavoastră la numărul de telefon 0745 345 477. Așteptăm opiniile vis-a-vis de acest subiect. Domnule pastor, cu siguranță că la Orizontul Cunoașterii trebuie să aflăm și ce spune Biblia vis-a-vis de acest domeniu. Vă ascultăm. Ca unul care citesc Biblia și am crescut într-o familie care s-a dezvoltat având în față Sfânta Scriptură, am descoperit că în Sfânta Scriptură sunt aduse destul de multe cazuri, tocmai pentru ca să ne învețe anumite lucruri pe care să nu le repetăm în viața noastră. Aș putea să aduc destul de multe exemple, nu ne permite cadrul emisiunii, dar aș aduce aici un exemplu care pe mine m-a marcat într-un anumit sens. Și anume, dacă citim Biblia, și marea majoritate a oamenilor au auzit de împăratul David. Așa. David, care este cunoscut ca un om după inima lui Dumnezeu, un om al lui Dumnezeu, a ajuns pe tronul lui Israel într-un cadru extraordinar, cu o inimă aleasă, dar la un anumit moment de neatenție își pierde autoritatea morală și Biblia transmite lucrul acesta pentru că nu ascunde nici aspectele negative din viața unui om, tocmai ca să ne învețe din punctul acesta de vedere. Și David ajunge să desfrâneze efectiv și
după aceasta să și ucidă pentru ca să-și acopere vinovăția. Ca să nu intru în toate detaliile... E vastă experiența lui David. Vastă, dumneavoastră este vreți să punctați probabil un dar vreau element de să relație. punctez doar un anumit element de aici, și anume, David își pierde autoritatea morală în fața copilului său sau în fața generației urmașilor lui, și aș aduce aici exemplu unuia din copiii lui, Absalom, care face o gafă similară după ce un alt frate al lui face altă gafă, și aceasta conduce la o despărțire despre care vorbea domnul Dascălu, și anume distanța dintre părinte și copilul lui, tânărul care se dezvoltase destul de mult. Ba chiar spune Biblia în a doua Samuel, capitolul 14, versetul 28, spune: Absalom a locuit 2 ani la Ierusalim fără să vadă fața împăratului. 2 ani fără tată. Până la urmă împăratul era tată. Dar să locuiești în același loc, distant, unul de celălalt, oare ce s-a întâmplat în mintea acestui tânăr? Și am simțământul tainic, pentru că cele care au urmat ne transmit acest lucru. Imaginați-vă în mintea lui Absalom 2 ani de zile de distanță, se naște mânia, tensiunea, care până la urmă îl duce atât de departe, considerându-se abandonat de tatăl său, vrând până la urmă să ia și tronul, și chiar face o acțiune lobby în sensul acesta, exact. Și chiar acționează atacând tronul tatălui său, vrând să ia locul. Iată un exemplu pe care ni l-ați dat, ce ne oferă o mai largă viziune, cum că domeniul social-familiar e un domeniu de multe ori ca și cauza problemelor tinerilor de astăzi. Mulțumesc! Dacă ar mai fi să facem un pas mai departe, domnule Dascălu, unde ne-ați duce în această tensiune care se creează în mintea tinerilor? Aș merge la domeniul educațional, pentru că aici e o problemă foarte serioasă. Există foarte multe relații tensionate între educatori și educat, indiferent de vârstă, dar în mod special de la adolescenți în sus. Da. Pentru că, în general, copiii sunt mai ascultători, dar adolescenții și tinerii nu mai sunt așa de liniștiți. Apoi, există o lipsă foarte serioasă de dorință de a învăța. Prea puțini doresc să învețe, iar unii învață doar pentru anumite recompense. În clasă există permanent o luptă și o discrepanță teribilă între fruntași și codași, și toate acestea se datorează unui fapt. Cred că la noi în România e una dintre problemele care s-a subliniat de multe ori și totuși nu s-a găsit o soluție. Și anume, educația, la noi în țară cel puțin, nu este centrată pe individ, pe cel format, ci este centrată pe informație. De obicei, informația nici nu prea ajută prea mult. Și am să dau doar un exemplu, pentru că mi se pare foarte important. Eu am învățat la școală trigonometrie și am învățat-o în școala generală. Și stăteam și mă întrebam, la ce mi-ajută mie trigonometria dacă eu nu mă voi dezvolta în domeniul matematicii? În țările civilizate, educația este în funcție de canalizarea pe care vrea să și-o aleagă, și foarte important, direcția pe care vrea să și-o aleagă copilul. Dacă este mai mult spre real, va alege materii cu substrat real. Dacă e mai mult uman, atunci vor merge pe materii care sunt cu substrat uman. Cred că lucrul acesta este foarte important. Domnule Dascălu, eu am pretenția că sunt într-o țară civilizată. Am pretenția, și eu, chiar dacă sunt mai spre est, așa puțin, cu statusul, însă pare să că educația nu surprinde civilizația sau, dacă vreți, ținta individuală a dezvoltării individuale la noi în țară. E o problemă aici. E o problemă care au tinerii, se trezesc deștepți și nu pot să facă nimic. Da, exact. Încă un lucru foarte interesant. Ceea ce urmăresc mulți este recompensa care este dată de notă. Adică sunt foarte mulți, o să spun într-un mod foarte simplist, vânători de note. Foarte mulți vânători de note. Și atunci, întrebarea este, educația și atinge scopul? Răspunsul e intrinsec. Există. Mulțumesc mult. Domeniul educațional.
într-adevăr, această discrepanță o ia de mic în viața copilului, copilul crește, se trezește mare, că a terminat 12 clase, are liceu și vrea să facă ceva, dar nu știe nimic ce să facă. Mă gândesc că apare în acel moment tendința asta de izolare. Tendința de izolare care îi impune imposibilitatea de a se manifesta cel tânăr. Nu știe cum să iasă. Și apare și un sentiment de neputință, pentru că el, dacă n-a reușit să învețe matematica pentru un anumit nivel cerut, el se simte din ce în ce mai mic. Și apar probleme cu imaginea și așa mai departe. Bun, într-adevăr, e o problemă a tinerilor. Hai să vedem, găsim o solvabilitate în cele scrise de către cel de sus, domnule pastor? Trebuie să recunoaștem că atunci când citim Biblia nu găsim un sistem foarte bine pus la punct din perspectiva aceasta educațional în sens de sistem, școală și așa mai departe. Poate că nici nu-l căutăm. Da, poate că... Exact. Da. Acum, dacă ar fi ca să pătrundem puțin în Scriptură, vom descoperi anumite elemente care vizează factorul educațional, din care am putea să învățăm anumite lucruri. Aș putea să aduc un element care ne-ar putea ajuta foarte mult, pentru că spunea colegul meu aici, domnul Dascălu, legat de această chestiune, punea accentul pe latura aceasta a informației, dar în același timp pregătirea tânărului pentru lucrul acela. Întrebarea mea este, oare mai este și un alt element pe care ar trebui să se pună accentul? Și anume, ce ar fi ca factorul educațional să se ocupe și de formarea lui din perspectiva caracterului? Păi se încearcă azi. Uitați, religia în școli. Religia în școli este un element în care se dorește a se forma caracterului. Credeți că cu ore pe săptămână se rezolvă treaba? Numai că copilul... Vreau un răspuns. Credeți vă dau un răspuns și răspunsul meu ar merge așa. Vă rog. Un copil stă cea mai mare parte a timpului unde? Acasă. Cu părinții, cu anturajul, cu prietenii și cât stă în școală. Sau cât ajunge o oră de religie, să zicem, într-o săptămână. Tocmai v-am întrebat. E suficient o oră? Tocmai pun o întrebare și cred că răspunsul acesta se găsește în însăși întrebare. Nu ajunge. Pentru că nu este suficient. Imediat. Da, vă rog. Vreți acum? Da, exact. Mă gândeam dacă biserica constată că nu își reușește ținta, scopul, prin prezența tinerilor la biserică și se introduce neapărat religia în școală, atunci luăm echivalentul din punct de vedere laic. Dacă profesorul de geografie vede că nu-i merge bine ora, ar putea să o mute la biserică? Ce dus întors frumos ați făcut. Bun. Și atunci acum, întrebarea care mea este soluția morală vis-a-vis de educație? Nu cumva factorul educațional pornește întâi de acasă și aș vorbi aici de părinți care, din punctul meu de vedere, vor avea cea mai mare forță de schimbare în mintea și în inima copilului. Și aș aduce aici un pasaj biblic din Deuteronomul 6:6, spune: poruncile acestea pe care ți le dau astăzi să le întipărești în inima ta. Interesant, îi spune părintelui să facă lucrul acesta și apoi să le întipărești și în mintea urmașilor tăi, a copiilor celor care vin după tine. Să vorbești când vei fi acasă, în călătorie și așa mai departe. Apare aici aspectul de model de care discutam în intervenția anterioară, formându-i pe ceilalți într-un anumit cadru, și aș puncta aici un element foarte important, și anume cel mai puternic element este iubirea părintească care schimbă caracterul oamenilor. Păi da, un tânăr rebel, domnule pastor, e foarte greu de iubit. Pentru că părinții, dați-mi voie să afirm, părinții au așteptări față de copiilor în ceea ce privește educația. Și îi pomenesc tot timpul. Păi, dar eu ți-am plătit, eu ți-am dat, eu ți-am făcut, uite-te la tine, ce ai ajuns. Și părintele are așteptări foarte mari pentru că el a investit, el a plătit. Aș aduce aici un text. În Efeseni, capitolul 6, spune: părinților, nu întărtați pe copiii voștri la mânie. Cu alte cuvinte, ce am spus eu îl enervează pe tânăr. E posibil. De ce? Părerea mea e că dacă se pune accentul mai mult pe cât investesc eu, decât pe dragostea pe care o arăt ca să-l formez, să-l direcționez într-un anumit sens. Pentru că, din punctul meu de vedere, aici este marea problemă. Și apare ruperea aceasta a relațiilor. Și dați-mi voie să vă spun, oare lucrul acesta nu se întâmplă și la nivel educațional? Da. Ce ziceți?
un copil poate să urască o disciplină pentru că nu a ajuns să-l iubească pe profesor? Acum, pun o întrebare și din perspectiva aceasta a modului în care relaționăm. Și completez ideea aceasta și Biblia vorbește de acest aspect. Totdeauna factorul acesta educațional să aibă în spate semnul acesta al iubirii în sensul formării generației care vine. Recent s-a început școala, da? Recent s-a început școala, Categoric. copiii au privit setoși, mai ales cei din clasa 0, dascălilor. Da, e o problemă în domeniul educațional, domeniu care lasă urme și carențe adânci. Mai facem un pas spre un alt domeniu. Domnule dascălu, unde ne-ați conduce acum? Spre ce domeniu? Logic. Curgerea e logică. Poftiți. Dacă educația nu reușește să facă ceea ce și-a propus, atunci sunt mari probleme în domeniul vocațional. Alegerea unei meserii. Sunt foarte mulți tineri care spun, nu știu ce meserie să-mi aleg, pentru ca să fiu și mulțumit, dar să fiu și răsplătit. Am făcut un curs odată pentru tineri, pentru adolescenți, care avea în centru hobby-urile pe care le au tinerii. Și, printre altele, o concluzie era că cel mai frumos ar fi ca meseria pe care ți-ai ales-o să fie un hobby, iar hobby-ul pe care l-ai să-ți fie meserie. Sunt foarte mulți tineri nemulțumiți de meserie pe care au fost nevoiți să-și o aleagă. Poate că unii au vrut să lucreze într-un anumit domeniu și nu au găsit loc de muncă acolo și aici e o problemă, lipsa locurilor de muncă. Al doilea aspect ar fi nerecunoașterea personală a propriilor talente. Eu nu știu la ce sunt bun, nu știu la ce nu sunt bun. Toată lumea spunea, cineva trebuie să priceapă la muzică, dar dacă n-am înclinație. Toată lumea trebuie să priceapă la făcut oale, dar dacă nu-mi place să pun mâna pe lut. Și atunci ar fi foarte util dacă dascălii în ziua de astăzi s-ar înclina spre a-i ajuta foarte mult pe copii, pe adolescenți și pe tineri să găsească o meserie care să le aducă satisfacții întâi sufletești și apoi materiale. Iată un sfat din partea domnului dascălu pentru dascălii de astăzi. Iată un sfat bun. Dacă ar fi să rezumăm într-un minut elementul vocațional legat de Biblie, unde credeți, domnule pastor, că ne-ar conduce acea atitudine de lehamite pe care o are tânăr? Unde credeți că ați conduce pe acest tânăr cu asemenea atitudini? Poftiți! E adevărat că nu sunt locuri de muncă foarte multe și e o problemă socială serioasă. Da. Este în același timp foarte adevărat că dacă mai vrei, mai poți să găsești. Durerea cea mai mare este că de multe ori vrem să câștigăm mult în timp scurt și prin mijloace, fie ele cum or fi. Ce bine că ați vorbit la plural. Ne-ați inclus și pe noi. Ne gândim din toate punctele acestea de vedere. Un sfat biblic spune, tot ce găsește în mâna ta, fă cu toată puterea ta. Interesant. Mi se pare aceasta o provocare pentru generația noastră, în timpul în care ne aflăm, fă cât pot mai mult, cât îți cuprinde sufletul, luptă pentru lucrul acesta. Cu pasiune. Și mi-a plăcut o idee pe care o citeam în Scriptură, însăși Domnul Hristos, deși Dumnezeu adevărat, venind în lumea noastră, care avea totul la dispoziție, ar fi putut foarte frumos să aleagă să petreacă altfel timpul. Așa? Scrie Scriptura în Ioan, capitolul 9, versetul 4, cât este ziua, trebuie să lucrezi lucrările celui ce m-a trimis. Asta spune chiar Domnul Iisus Hristos. Chiar El însuși. Și este o provocare și pentru tinerii de astăzi. Vă mulțumesc, doamnelor și domnilor. V-a plăcut subiectul, nu v-a plăcut? M-aș bucura să vă fi plăcut. Urmează o scurtă pauză, apoi revenim cu aceeași tematică, cu noi probleme legate de tineri.